începem acest vlog din downtown Halifax. Noi astăzi am lucrat până târziu. Da, și de gătit nu aveți cine pufichet nu știe să stea la tigăi. Și am mers și ne-am luat o mega pizza. O, da. Pizza asta cam ajunge pentru două persoane. Am dat pe ea cât 26 de dolari. Dimineața asta mergeam cu Gheorghe la 2 ore jumate din Halifax la o fermă după mulch, după chestii pentru grădină. Dar nu înainte de a pregăti o pâine. Stretch and fold. Împăturiri. Fiindcă așa se formează legăturile între luat să împăturești. Dar asta se întâmplă doar după o oră, două de la momentul când eu amestec toate ingredientele. La început era doar o învârteală, o amestecătură fără formă. Acum începe să arate ca un aluat de pâine. Ok, așa putem să lăsăm câteva ore la crescut. E o dimineață superbă astăzi. Oh, apropo, găinile noastre sunt afară. Neața, Coco! Am uitat să le închidem ieri. Iar aici avem grădina noastră, toată în pregătiri, încă nu e gata, mai avem de muncă. Dar pentru grădina asta va fi probabil un video aparte, în care să vă povestim cum și de ce și cam de ce arată grădina noastră așa, atât de multe forme geometrice și de ce e atât de complicată. Și curțile vecinilor. Vecinii noștri cam sunt mirați de ce facem noi, dar iată, dacă privim încolo așa, sunt persoane care au și ei boxuri pentru grădinărit. Nu sunt atât de mari, nu iau atât de mult spațiu ca ale noastre, dar lumea oricum are obiceiul de a grădinări și de a crește ceva în curtea casei. Iar acum să vă arăt ritualul nostru în fiecare dimineață. În fiecare dimineață întoarcem plantele astea mici, așa, le întoarcem cu partea cealaltă la soare. Fiindcă noi nu avem lumini artificiale pentru plante, noi doar folosim ferestrele astea care sunt spre sud, fiindcă iau cel mai mult soare timpul zilei și în fiecare zi trebuie să întoarcem plantele cu partea cealaltă. Iată, de exemplu, astea cresc spre soare, dar dacă noi le îndreptăm de obicei cu partea cealaltă, ele ar trebui să-și revină. Și asta la fel. Iată, de exemplu, acest busuioc, bazilic italian, dacă îl lăsăm așa, el o să crească strâmb și înclinat la vale. De asta toate aceste plante, în fiecare dimineață, noi le rotim. Iată așa. Iar aici este experimentul care până acum mi s-a dat cel mai greu. Lavanda. Lavanda este foarte greu de crescut din semințe și din câte știu
așa și trebuie să fie, deoarece lavanda se crește de obicei ca și căpșunile din rădăcini mici, care după asta cresc și înfloresc din primul an și mai ușor chiar. Dar ce vreau eu să fac aici este să încerc să cresc mai multe plante din semințe care n-au fost scumpe, dar foarte greu produc ceva care să semene planta de lavandă. Probabil trebuie mai mult timp. Ne pregătim să plecăm și noi câteodată cu Gheorghe mai râdem că mulți din vecinii noștri, când îi deschizi garajul și vezi și au ei în garaj, acolo-i tot și vrei și nici măcar mașina care e presupus să stea în garaj nu încape. La noi în garaj cât de cât lucrurile sunt ținute sub control și ne încape mașina în garaj până când. Și acum ne îmbarcăm și am plecat. Cafea avem, apă avem, fructe avem, biscuiți. Tot este. Start! Noi astăzi am îmbinat utilul cu plăcutul și ce am cumpărat noi astăzi la preț așa simbolic, doar cât să îi dăm ceva proprietarului. Wood chips. Am cumpărat wood chips. Sunt bucățele de lemn de la Jalău. Pentru grădinărie. Da, pentru grădină. O să-l folosim ca mulch și pentru 7 saci de mulch am dat $15. Iată, cam așa arată bucățile astea de lemn. Și o să le punem deasupra pământului. Da, în grădină. Pentru că ele păstrează solul mai umed, ele sunt împotriva tot felul de ierburi din astea care atacă culturile. Și le-am pus aici sub casă. E vânt astăzi aici la noi. Și ziceam că am îmbinat utilul cu plăcutul. S-o fi cumpărat sacii ăștia de undeva de la vreun magazin specializat. Avea să ne coste cât? Câteva zeci de dolari? 100. Însă noi am mers, să spunem că am mers pe gratis și am cumpărat wood chips sau am luat wood chips-ul pe gratis, fiindcă am plătit drumul. Cam așa afacere ne-a ieșit. Hop, așa, iată acolo o să vină pământul. Și acum urmează să cărăm tot pământul care s-o descarce acolo. Vecinul nostru, cel care are casa în colț, el ne-a dat permisiunea lui, a spus că e ok să descărcăm tot pământul acolo în fața casei lui, acolo e, așa e proprietatea lui. Ok, 3, 2, 1. Se vede un pământ bogat acolo. Are culoarea care ar trebui să aibă. Știu că în cameră se vede că e un pic... Oh, wow! Cred că am dat puțin îngrășământ și la vecini.
vecinii noștri, nu-i nimic de afară, dar pun pariu că se uită fereastră și se întâmplă aici în mahala asta noastră. Gheorghe confirmă calitatea solului. Ok, Gheorghe, acum poți să dai bani, dar... Azi e duminică dimineața, iar noi ne ocupăm cu bucătăritul, fiindcă data trecută la Costco am găsit lada asta, da, ea arată așa fiindcă pisicul o privatizat-o. Lada asta era plină cu ardei. Ardei din aia grași frumoși, care sunt potriviți pentru taram, ardei umpluți. Da, chiperi umpluți. Noi i-am curățat frumos. Sunt proprietarii. Da, sunt proprietarii motanul de cutia lui înapoi. Iar noi aici am pregătit ardei. Urmează să pregătim umplutura cu orez. Da, folosim carne de vită, nu știu dacă e cea mai bună, dar încercăm cu carne de vită. Legumele. Punem ce avem. Da. Da. Și deci... gătim, fiindcă noi nu o să-i mâncăm toți, de fapt toți ăștia o să meargă la înghețat, la congelator. Și în zilele când nouă ne este foarte lene să gătim, avem sau nu avem timp, da? Gata mâncarea. Da, ăștia punem câte 3 în ceaun și îi gătim imediat. 40 de minute mai târziu. Iată, cam așa arată ardei umpluți. Doar că ne-a mai rămas încă probabil de un ardei. Așa că o să-l tăiem pe acesta și o să adăugăm împreună aici. Nu știu cum o să încapă în congelator. Da, măcar am făcut o treabă bună duminică dimineața. Cum zici? O zi de vară hrănește un an întreg. Da. Și plus asta... Pardon? Eu fac burger. A, da. Cu carnea rămasă împărțită în două, Gheorghe o să facă niște burgeri acum. De fapt, pârjoale. Da. Yes. Burger, pârjoale. Pârjoale, pufi. Și mai mult legumă decât carne. A, da, asta e stilul pe placul meu. Când are mai multe legume, ca să-l pot mânca și eu. Și atât cam cum arată. Cărnițe, legume. Și cu pâine de secară. Pâinea de secară e celebră că crește greu. Dar asta au crescut bine și e foarte bună. Iată-le. Și fiindcă avem mai multe legume decât carne, ele se cam desprind, da. Da, nu stau împreună legate. Să am pus ou. Da. Și acum mâncăm? Asta e avantajul, dezavantajul de a pregăti într-o tigaie de ciugun și să lipești. Da, în tigăile de fontă, până când ele season, în engleză le spune season, da, ele cam lipesc. Da, până când se coc ele bine. Da, între timp ne bucurăm de astfel de combinații. La final de vlog, haideți să vă fac un mic update cu grădina noastră. Avem ultimul raised bed, am căutat pe Google, se numesc totuși în română paturi ridicate, grădină cu paturi ridicate. Ăsta e ultimul, gata, cred că ne-am săturat de ele, acesta l-am mutat. Aici așa, da, vecinii noștri sunt foarte activi. În sfârșit vedem grădina aproape gata, deci cam așa ar trebui să arate ea. Iar cu pământul ce ne-a mai rămas, am umplut ultimele boxe care le aveam. Aici o să punem ceea ce este rezistent la căprioare și cerbi. O să punem mărar și pătrunjel. Și vreun praz. Și cineva întreba, dar ce nu arătați găinile? Cum sunt găinile acolo? Iată-le cum sunt găinile. Au mâncare, au de toate, sunt la aer curat. Probabil că o duc mult mai bine decât în crescătorile alea. Și cred că cam așa încheiem vlogul. Vă mai așteptăm la alte videouri. Numai bine! Pa, pa, pa! Iată aici mă văd și eu. Numai bine, prieteni! Pa, pa!